Salutare! Astăzi vreau să fațetez acest ametrin. Haideți să vedem de la cât pornim. Aproape 31 de carate. Ok, haideți să vedem cine iese. Gata pavilionul ametrinului. Fațetat, lustruit, totul a ieșit super. O să-l pun în dispozitivul de transfer pentru a putea lucra coroana. Ametrinul este o combinație de citrin și ametist. Cum vedeți și aici, marginile sunt mov, interiorul este galben. Îmi place foarte mult ametrinul. Super amestec de culori. Super efect. O să vedeți când va fi gata. Mereu am fost fascinat de ametrin. Combinația între citrin și ametist dă foarte bine. Avem aici citrin în mijloc și ametist pe margini. Haideți să-l cântărim și vedem cu ce ne-am ales. Gata ametrinul, haideți să vedem cu ce ne-am ales. 9.7 carate. Sunt foarte mulțumit. Vă mulțumesc pentru vizionare și apreciez și vă mulțumesc și vă sunt recunoscător pentru orice like, subscribe, share. Mulțumesc mult!